Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu informații interesante ca de fiecare dată, pentru că, așa cum v-am obișnuit, acesta nu este un simplu canal de tarot. Aici vorbim despre lucruri care chiar contează pentru viețile noastre, iar dacă voi găsiți aceste informații utile, invit cu drag să vă abonați și să apreciați aceste clipuri pentru ca munca mea să aibă sens. Mai mult decât atât, vă mulțumesc pentru prezență și pentru vizionare și să vedem despre ce este vorba și ce informații interesante am pentru voi astăzi. Filmez pe data de 14, iar această dată este una foarte, foarte importantă, pentru că pe data de 14, astăzi, toate calendarele se întâlnesc. Este un fel de congruență a calendarelor. Bine, neoficial, pentru că oficial, de ce ar fi important pentru noi să știm aceste lucruri? Vorbim despre anul 1582, când ziua de 4 octombrie 1582 a devenit ziua de 15 octombrie 1582, iar data de 14 a fost ultima dată a acelui an. Și toate acestea sub reforma Papei Gregori al XIII-lea. Și nu vă spun aceste lucruri din senin, vi le spun tocmai pentru că se întâmplă ceva cu timpul. Am avut ieri un comentariu foarte drăguț în care o doamnă amabilă mi-a transmis faptul că mai mulți oameni cu care a interacționat au avut senzația că s-a dat ora înapoi, că s-a petrecut ceva cu timpul. Sigur că s-a petrecut, pentru că și în acest moment se petrece. Am convingerea că foarte mulți dintre voi mai auziți pe internet, găsiți informații și așa mai departe despre linii temporale și cum se schimbă aceste lucruri. Da, întreaga omenire a fost scoasă de pe o direcție și dusă în altă direcție. Iar toate acestea sunt în strânsă legătură cu numărul 13 al papei și cu cele 10 zile care au fost șterse din vechiul calendar. 1 și 0 sunt coduri binare, este un fel de reprogramare software a vieții noastre aici pe pământ. Este foarte important pentru că, uite, zilnic simțiți lucruri, vă doare capul, unii dintre voi aveți depresie, altora dintre voi vă apar diverse provocări pe care le gestionați, unii cu ușurință, alții cu greu. Viața, vedem bine că s-a schimbat, suntem, așa cum îmi place mie să spun, cu o căruță de lemn pe autostradă și rulăm cu 130 de km la oră. Așa se simte viața în acest moment, mai ales în această lună octombrie, care v-am spus că este de inițiere. Uite, începe o nouă lume. Astăzi, pe data de 14, iar pe 13, pentru că vorbeam despre numărul 13, Pluton și-a reluat mersul direct și a deschis poarta către o nouă eră a aerului și a focului. O perioadă care va fi foarte accelerată. Vom sări de la un lucru la altul. Informațiile vor fi multe și ne vor copleși. Dacă nu stăm bine cu creierul, cu răbdarea, vom fi copleșiți, pentru că asta este epoca în care am intrat, cea a tehnologiei. Să nu vă mai spun despre propria mea credință în legătură cu timpul sau cu calendarul. N-am niciun fel de convingere, mai mult decât atât, am doar dubii în legătură cu anul în care trăim și nu vorbesc despre 10 zile, vorbesc despre sute de ani, poate chiar peste 1000. Data de 4, împăratul, s-a transformat în numărul 15, diavolul, adică nu face altceva decât să te supui unor reguli dintr-un joc pe care nu l-ai inventat tu, despre care poate nu știi că există, dar uite că ai informația, acum știi că ești într-un fel de joc. Noi îl numim viață și îl poți modifica după bunul tău plac, îl poți modifica pentru că ai informații și ai cunoaștere. Aviz celor care în săptămânile trecute au comentat și au avut de obiectat asupra faptului că vorbesc mult. Vorbesc pentru că exist, gândesc deci exist. Cum spunea Descartes, bine că încă mai sunt oameni care gândesc printre noi. Să vedem ce ne spune energia. Putem trece de la perioada chimică la cea naturală. Se poate face această trecere, deși sub influența lui Pluton în Vărsător, în mod normal, se industrializează totul,
totul devine artificial, pentru că vărsătorul este arhetipul tehnologiei, dar în egală măsură vărsătorul înseamnă și umanitate, și nivelare, egalitate, faptul că putem prelua puterea de la cei care anterior au hotărât direcția pe care să meargă umanitatea. Carneolul. Un cristal foarte puternic, un cristal care ajută extraordinar de mult chakra de bază, identitatea. Asta va fi foarte important în zilele ce urmează. Să știi cine ești. Energie, leadership și creativitate. Vorbeam despre împărat. Ai posibilitatea acum să îți hotărăști singur soarta. Energie să faci foarte multe lucruri. Eliberare, libertate și oportunitate. O zi cu oportunități. În orice domeniu, la orice nivel, în legătură cu orice aspect dorești tu. Vorbim despre lucruri concrete. O zi care poate avea ca bază sau ca temă principală discuții despre trai, discuții despre planuri concrete, solide în legătură cu familia, locul de muncă, treburi care odată ce se rezolvă sunt rezolvate și nu vă mai întoarceți înapoi către acestea. Uite, avem energie. Asta mai ales pentru că am spus că suntem pe o frecvență a exagerării. Soarele se întâlnește cu Jupiter, Soarele este în balanță, Jupiter în rac, este energie cardinală, energie care pornește acțiunea. Sunt semne care fac lucruri, atât că balanța acționează diplomat, iar racul face lucrurile doar în măsura în care se simte în siguranță. În consecință, faceți acele lucruri pe care poate le-ați amânat sau de care nu ați avut timp să vă ocupați până acum, pentru a vă lua o piatră de pe suflet, cum se spune. Pentru că vă veți simți eliberați, vă veți simți în siguranță, sunteți în siguranță. Avem spânzuratul, nebunul, temperanța, 2 de cupe și 7 de monede. Zilele ce vor urma sau ziua de mâine, în funcție de când te uiți la acest clip, pentru că timpul, așa cum am spus, este fluid și asta nu spun eu, au stabilit alții înaintea mea, poți reflecta asupra unor lucruri înainte de a acționa. Pentru că temperanța este cu numărul 14, vorbim despre calm, despre echilibru și despre diplomație. Ne sprijină în acest sens Venus din balanță, care aduce rafinament, mai ales pe zona de comunicare, mai ales în dinamica interpersonală, indiferent despre ce relații vorbim. Că sunt relațiile cu ai noștri colegi de lucru, că sunt relațiile cu familia, cu părinții, cu persoana iubită sau cu ai noștri copii. Este o perioadă în care lucrurile cer răbdare, se clarifică ceva, așa cum am menționat deja, care are legătură cu traiul zilnic. Vorbim despre arhetipul Taurului aici. Venus este și guvernatoarea Taurului, așa cum este și guvernatoarea Balanței, deci aspecte care vizează în mod direct partea financiară, stima de sine, proprietățile sau lucrurile pe care pui tu preț. Pun preț pe timp de calitate petrecut împreună. Poate fi o zi în care oamenii se regăsesc mai liniștiți sub acoperișul casei, poate fi o zi în care programul este mai liber și oamenii se pot întâlni, pot să savureze un ceai, o cafea împreună, pot sta de vorbă sau pur și simplu își acordă atenție reciproc. Se oprește timpul în loc și avem spânzuratul. De ce? Pentru că altceva începe și pleacă pe o nouă direcție, iar noi avem acum acest prilej de a ne lumina mintea, pentru că informații există, trebuie doar să le căutăm și să le punem cap la cap ca să aibă sens și logică. Un început, ceva ce îți iese din prima, fără să mai fie nevoie să faci un pas înapoi sau fără să mai fie nevoie să te chinui. Așa cum am spus în emisiunea pentru această săptămână,
faci lucruri, dar fără să te sacrifici. Adică nimic în plus, fă atât cât este nevoie, atât cât trebuie, fără a depune un efort în plus în acest sens, pentru că oricum ar fi, lucrurile se aranjează așa cum trebuie. Și dacă te zbați, și dacă ești liniștit. Zona relațiilor pare a fi o zi de inspirație pentru cineva. Este dintr-o dată o idee, dintr-o dată o sclipire, dintr-o dată un sentiment. Să știți că acest timp care se oprește în loc adună oamenii, pune oamenii față în față. Și în etalarea pentru această săptămână fix despre asta am vorbit. Te vezi prin ceilalți, te vezi cu ceilalți și înțelegi niște lucruri. Este și o săptămână pentru reconciliere, este și o săptămână pentru mai multă răbdare în relații, indiferent despre cine vorbim aici. Pe zona financiară se deblochează ceva. În sfârșit, această ramură cumva este infuzată energetic pentru ca noi toți să avem resurse financiare să trăim aici, în spațiul fizic. Poate fi o nouă ofertă de muncă, se poate debloca ceva în domeniul în care tu dorești să-ți cauți un nou loc de muncă, sau poate fi o zi cu inspirație în care îți dai seama ce vrei să faci, ce profesie dorești să ai, sau îți vine vreo idee despre cum să îți crești veniturile, pentru că poți încheia niște contracte pe o durată mai lungă, pentru că poți avea o colaborare mai serioasă cu cineva sau poți să îți găsești un nou loc de muncă pe perioadă nedeterminată. Medical vorbind, atenție la oboseală la nivel general, la musculatură, pentru că am spus și ieri, vom vedea în setul de cărți care ne vorbește despre corpul fizic ce ne apare. 7 de cupe. Este o energie puternică a peștilor aici, ceea ce înseamnă că Saturn și Neptun în această perioadă ne invită să încheiem. Este o perioadă de încheiere pentru că o nouă lume începe, să încheiem, să tragem concluziile, ce ne place și ce nu, ce merită și ce nu. Fie că vorbim despre relații, fie că vorbim despre viața noastră, rutina noastră, vine cu acest sens de urgență, să spunem așa, să facem niște lucruri. Bine, este indicat. Acum fiecare face ce dorește și ce vrea. O analiză profundă. Cineva se gândește intens înainte să acționeze la niște lucruri. Uite, asul de monede. Se deblochează pe sfera financiară lucrurile. Poate fi o zi în care încasați bani, poate fi o zi în care se concretizează ceva la locul de muncă, niște proiecte la care lucrați, poate fi o zi în care aveți întrevederi, ședințe, dar care au un rezultat bun, se clarifică, se stabilesc niște lucruri importante, poate fi vorba despre o concluzie în ceea ce privește partenerul de viață sau omul pe care îl ai tu acum în gând, în suflet. Poate fi o perioadă foarte bună în care să iei o hotărâre și să nu mai dai înapoi, să nu te mai răzgândești. Patru de spade. Avem nevoie de calm, se regenerează ceva, apare cumva o perioadă de liniște. Octombrie este o lună foarte ciudată, așa, energetic, însă putem trece cu bine și de această perioadă. Uite, se liniștesc niște lucruri pe zona de relație. Uite, aici ești privit, ai pe cineva alături de tine, cineva se interesează de tine, cineva vrea să știe că te vindeci, că ești bine, cineva îți poartă de grijă. Și 10 de cupe, foarte frumos. Este o zi, o perioadă, sunt câteva zile, în funcție de cum te raportezi tu la energie, în care lucrurile îți merg bine. Atât pe zona de relații, cel puțin o perioadă nu ai dureri de cap din această direcție, cât și la locul de muncă. Ori acest 4 de spade indică o perioadă de repaus, ori indică un concediu, ori indică liniște pur și simplu, pentru că toată lumea se concentrează pe ce are de făcut și nu mai are grija ta. Este și o perioadă în care să știi că ești urmărit, dar în sensul bun.
Asta înseamnă că cineva vede și apreciază efortul pe care tu îl depui. Mai luăm o carte pentru 4 de spade. Regele de bâte, care ne-a apărut și în energia pentru această săptămână, o perioadă în care să acționezi, dar în urma unui plan foarte bine făcut la nivel mental. Ascultă și acționează sau calculează și acționează. Este o persoană care ia o hotărâre, voi sau cineva drag vouă. De zilele ce urmează vă pot aduce energia necesară, voința, determinarea să faceți ceea ce vă propuneți, să aveți acel dialog pe care anterior nu îl puteați purta cu cineva. Este o persoană care se trezește, devine disponibilă, vine acasă, vă conectați sub o formă sau alta și stabiliți niște lucruri importante. Rezultatul pentru voi pe termen lung este unul favorabil, indiferent despre ce rezultat vorbim. Iar pentru alții dintre voi poate apărea din senin o persoană în viața voastră, mai ales dacă sunteți singuri, o persoană foarte pasională, o persoană foarte grăbită, foarte spontană, foarte jovială, care să vă dea puțin lumea peste cap. Este frumoasă energia, să știți. La revedere, viață veche, bine ai venit, viață nouă. Puteți fi în fața unor începuturi. Începutul acesta poate fi orice, în sensul în care am terminat de făcut curățenia în casă și în sfârșit mă pot apuca de citit. De la lucruri foarte profunde până la lucruri care au legătură cu rutina noastră, cu activitatea zilnică. Dar este noutate, este o frecvență ușoară, care putem acum să ne conectăm pentru a ne simți bine, pentru a fi bine. Ești mulțumit de rodul muncii tale, se întâmplă ceva ce aștepți. Și să iubim viața. Noi o iubim pe ea, să ne iubească și ea pe noi. O persoană, vedeți aici, foarte mulți dintre voi, ori veți interacționa cu oameni care au energie, sunt determinați, fac lucruri, nu doar spun, ori este vorba despre iubirea vieții tale, se întâmplă ceva în relație, se lămurește o situație care anterior te-a stresat, se clarifică ceva care pentru tine este de maximă importanță. Pentru unii dintre voi poate fi un nou loc de muncă într-un domeniu care te încântă, este și satisfacție personală și profesională și financiară. Medical vorbind, imunitate, avem deja aici arhetipul peștilor care au legătură cu limfa, cu sistemul limfatic. Uite, echilibru, reziliență, curățenie, se clarifică ceva, vă eliberați de un stres și acea siguranță despre care vorbeam mai devreme când l-am menționat pe Jupiter în Rac. Este o zi în care nu ne așteptăm la surprize neplăcute și asta cred că este fantastic pentru moment. Și ochii, concentrare, claritate foarte multă, darul profeției, să fiți atenți la intuiție, la ce simțiți. O zi în care lucrurile se aștern foarte bine pe curat, în care vă ies foarte multe lucruri și mai mult decât atât, o zi în care ceea ce începeți, exact cum am spus, poate avea un impact frumos în viața voastră pe termen lung. Intuitiv, mai devreme v-am mai spus că cineva este cu ochii pe voi, ori aveți un admirator secret, ori cineva, nici măcar nu vă gândiți voi la această persoană, este cu ochii pe voi, verifică, se interesează de viața voastră sau cineva vă duce grija, dorul, se preocupă pentru starea voastră de bine. Să vedem ce ne spun și talismanele. O vizită importantă, o întâlnire importantă, o discuție importantă pe care o poți avea și care te bucură, în urma căreia ori ai învățat ceva, ori este o perioadă în care tragi niște concluzii foarte valoroase, înveți ceva sau poate fi un succes pe zona academică al vostru sau al copiilor voștri. Niște cursuri noi, ceva ce te ajută. De asemenea, având aici cuvântul profesor, îl avem în prim plan pe Jupiter, care face acel aspect tensionat cu soarele
Și asta poate însemna în felul următor. Dacă știi despre ce este vorba, fă-o. Dacă nu știi, mai bine mai înveți, mai cercetezi. O zi foarte utilă, foarte practică sau o perioadă foarte utilă, foarte practică. La nivel de sănătate, lucrurile încep să se amelioreze. Din ce în ce mai bine. Te poți simți din ce în ce mai bine. Aici avem rinichii. Se rezolvă niște conflicte cu banii, acolo unde aveați de încasat, unde aveați de plătit niște facturi. Veți vedea că rezolvați cumva partea aceasta financiară, aranjați calculele și banii în așa fel încât să nu mai fiți atât de stresați. Steaua, o nouă direcție și magicianul, nu trebuie să mă credeți, veți vedea. Cei care mă urmăresc de mult, cel mai probabil știu de-a lungul anilor toate informațiile pe care le-am tot spus și cumva am ajuns să le resimțim acum. Puteți să faceți din viața voastră pur și simplu un rai. Se poate. Uite, o conversație extraordinar de bună. Unde duc toate acestea? Sau încep niște proiecte, încep o etapă din viața voastră în care puteți avea mare încredere pentru că duce într-un loc bun. Medical, emoțional, câteva zile de liniște. Ești raza mea de soare, pot fi zile cu temperaturi mai plăcute afară sau este vorba despre ceva ce puteți încheia satisfăcător, să fiți mulțumiți de activitatea voastră pentru că l-avem pe Marte în Scorpion. Poate fi și o perioadă, o săptămână, câteva zile, să spunem că pot fi pentru a rezolva niște lucruri care erau începute de mult. Marte în Scorpion aduce și pasiune, sexualitate foarte multă. Uite, din nou se repetă tema copilului, să aveți grijă în acest sens. Atenție și la gelozie de asemenea. Poate fi și o perioadă în care aveți foarte multe activități de făcut cu ai voștri copii. Unii dintre voi aniversați ceva. Uite, o perioadă de bucurie în care se calmează niște lucruri în relații. Ori acolo unde nu erau clare lucrurile se face lumină, ori pur și simplu este o perioadă mai bună, chiar dacă relația voastră mergea bine. Ori este vorba despre ai voștri copii care își revin cumva, nu știu, în relația cu ai voștri copii, dacă sunteți părinți, lucrurile încep să meargă mai bine. Spre sfârșit de săptămână aveți de mers undeva, vă relaxați. De 2 ori Scorpion, ce interesant. Luna noiembrie este o lună importantă de asemenea, dar aici să spunem că în această perioadă ce putem întâlni în viața noastră sunt oameni cu sens care ne ajută să ne descoperim sensul, adică rezolvăm. Avem de mers la administrația publică, undeva la o instituție. Întâlnim exact omul care ne poate ajuta pe noi cu problema noastră specifică. O dulceață, căpșuna. Poate fi vorba și despre ceva ce are legătură cu alergia sau ceva ce te-a incomodat. Se încheie acea perioadă. 0, nebunul. Inițialele sunt M, O, K, N, O și L. Vedeți, aici avem MK și v-am mai spus de-a lungul timpului despre proiectul MK Ultra, care cumva, uite că sub o formă sau alta coincide cu munca barbară și crudă a oamenilor de știință nebuni. Tot un proiect fără etică, unde și acolo s-au lucrat la niște lucruri și noi avem acum ocazia să spargem programul mental care ne este plantat, social vorbind, zilnic. Ok, niște lucruri care se derulează ok, niște lucruri pe care le poți rezolva. Este o săptămână bună, practică și cu ceva câștiguri de bani în plus. Omul și norocul. Ești omul potrivit la locul potrivit. Olanda. Poate unii dintre voi sunteți din Olanda sau mă urmăriți de undeva din țările de sus, sau poate fi vorba despre o ascensiune, ceva urcă. Vă regenerați mai repede unii dintre voi la nivel medical, pentru alții dintre voi crește în intensitate ceva.
trăirea voastră, să aveți grijă, să vă calmați, să nu vă enervați. Pentru alții dintre voi este o machetă, un template, o prefață, o testare, poate fi un test pe care îl dați sau pur și simplu poate fi o mostră, exact așa. Puteți vedea ceva, puteți găsi ceva, poate fi mai mult de atât. Ceva începe, se pornește. Priviți bine, fiți atenți și pe unde mergeți, dar și la ceea ce semnați, la ceea ce faceți, la ceea ce gândiți. Nu m-ar surprinde să auzim că s-a scumpit carburantul, petrolul, tot ceea ce înseamnă resursă de subsol se regăsesc în astrologie sub arhetipul Scorpionului și având toate aceste tranzite în Scorpion, s-ar putea să fie și ceva legat de petrodolar. Dacă vă amintiți, a fost o emisiune în care v-am spus despre faptul că se schimbă hegemonia monetară, suntem în plină perioadă de tranziție, lucruri care se vor dovedi în curând. Deci încercați să vă faceți niște planuri și în acest sens. O perioadă bună. Vă mulțumesc frumos, vă doresc să aveți o zi minunată și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!